Am revenit, dragii mei, în a doua parte de emisiune. Alături de mine se află Anca Mărgineanu, dar ni s-a mai alăturat un invitat. Deja colegii mei vi l-au arătat, Ilie Dura. Bine te-am găsit, bine te-am regăsit, nici nu știu cum să mai zic, că de atâta timp... A trecut un an și... Și ceva. Și 6 luni. În fine, hai să nu mai spunem cât a trecut, că după aia ne facem bătrâni. Bine te-am regăsit, mă bucur din suflet să fiu alături de tine și alături de surioara mea dragă, Anca Mărgineanu. Vreau să spun că noi avem aici foarte mulți telespectatori, foarte mulți oameni care ne sună. Anca au observat în prima parte și deja avem un telefon. Foarte bine, Doamne ajută, lasă să fie cât mai mulți. Alo, bună ziua! Ziua, Nicoleta. Aș mai vrea să mai dau niște dedicații cu ocazia zilei de Sfântul Nicolae. Aș vrea să-i dau o dedicație lui domnul Nicu Cizmaru, fostului lui prieten, care îl cheamă Nicolae Buzatu, a fost director la Etalon, dar din păcate s-a stins. Și aș mai vrea una lui Popa Aurica, prietena lui mami de la poliția locală de acolo din Râmnicu Vâlcea. La mulți ani tuturor! Și celor care îi cheamă Nicolae, Nicoleta, doresc multă sănătate și fericire în viață. Desigur, cu mare drag. Doamne ajută! La revedere! La revedere, mulțumim frumos de telefon. Ce drăguț! Cred că a sunat și în prima parte. Da. Păi a zis că mai vrea niște dedicații. Și, E foarte... Bravo ei! și vroia să asculte melodii ciobănești și bine că ați venit. Bine că ai venit, nu sunt atât de bătrân, am decât 26 de ani și sunt necăsătorit. Așa e. Îi găsim mândruța astăzi. Ne avem un telefon. Alo, bună ziua! Alo? Bună ziua! Alo? Bună ziua! Bună ziua! Să rumine domnișoara Alexandra și bună ziua invitațiilor noastră. Bună ziua! Mă numesc Camza Ion, sunt din Râmnicu Vâlcea, Ostroveni. Da? Sunt un al acestei emisiuni Mulțumim! și vreau ca tot cuplul de melodie, emisiunea de la mulți, să fie dedicată fiului meu, Ionuț Albert, care pe data de 9 decembrie face o frumoasă vârstă. Să vă trăiască la mulți La fel ani! le doresc și celor care poartă numele de Nicolae, Nicolița La și mulți multe ani emisiuni tuturor. plăcute. Mulțumim frumos! O zi plăcută, să rămâi, sănătate. La revedere, mulțumim la fel. De ce ați întârziat? Am vrea să vă întreb. Ați fost la biserică? Da. Am fost la biserică și cu ajutorul lui Dumnezeu am ajuns și la tine în emisiune. Păi vreau să vă pun să ne cântați, să ne cânti. Cu drag pentru toată lumea, pentru toți ciobanii, că dacă tot ai spus că ori sunat ciobanii aici, nu știu ce au ales acolo în regie piesele, dar să dea Dumnezeu să fie și de ciobani. Sigur e pe gustul lor. Dar mai avem un telefon, nu vă ridicați. Nu? Alo, bună ziua! Alo? Alo, să rămână? Bună ziua! Alo? Da, vă ascultăm? Nu știu, m-am pare după ce am pus să deranjează. Nu-i deranj. Aș dori și o dedicație pentru familia Petrescu, după ce am văzut. Pentru familia Petrescu, Doamne, Barbu Găi, după ce am văzut, pentru familia mea. Da? Alo, mă auziți? Da, vă auzim? Alo? Da, da, Vă da. ascultăm. Așa, pentru familia mea, pentru Sfântul Nicolae, la mulți ani, pentru Etalon Vâlcea, la mulți ani, Mulțumim. și dumneavoastră, Așa? și pentru primăria Copăceni din Vâlcea. Să fie pentru toată lumea, Doamne Da? ajută. Da, Și aș dori, dacă s-ar putea, cu să rămână, mulțumesc, un Nicolae, așa, scurt. De Sfântul Nicolae. O să vă cânt, Nicolae. S-ar putea? Da, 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 da. Bine să rămână, mulțumesc mult din suflet. Și noi vă mulțumim, la revedere. Cum să nu vă cânt eu astăzi, Nicolae? Ar fi și culmea. Normal, Haideți acum să ne cânti două melodii. cu drag.
Zice lumea că e ușor, la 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 la, să fiu baciu oilor, la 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 la. Zice lumea că e ușor, la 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 la, să fiu baciu oilor, la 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 la. Eu vă spun că știu mai bine, la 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 la, cum să fii cioban ca mine, la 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 la. Să mâni oile pe dungă, la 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 la, cât-i ziulica lungă, ciobănaș la oi. Toată lumea doarme în pat, la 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 la, eu pe scândură de bradă, la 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 la. Toată lumea doarme în pat, la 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 la, eu pe scândură de bradă, la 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 la. Toată lumea stă într-un loc, la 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 la, eu pe munte sub cojoc, la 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 la. Și stau singur pe coline, la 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 la, fără nimeni lângă mine, ciobănaș la oi. Toată vara urc o boră, la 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 la, la mândruță îi duc doră, la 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 la. Toată vara urc o boră, la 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 la, la mândruță îi duc doră, la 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 la. Ea-i în sat și eu la munte, la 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 la, n-are cine să mă ajute, la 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 la. Și mi-ar prinde tare bine, la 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 la, de-ar fi la stână cu mine, ciobănaș la oi. Ești cu cineță dragă, la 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 la, dorm pe jos și zici că-i pată, la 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 la. Dar singur și cu urât, la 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 la, dorm pe pas, zici că-i pământ, la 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 la. Doamne, te rog de-ai putea, la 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 la, să-mi o aduci pe mândra, la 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 la. Să-mi aibă grijă de mie, la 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 la, că mi-e dor de ochii ei, la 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 la. Sus în munte la izvoare, la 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 la, pași o durmă de mioare, la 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 la, păzită de un ciobănaș, la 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 la, ce cântă din fluieraș, la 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 la. Cântă cântece de dor, la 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 la, la la păsupoala brazilor, la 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 la. Cântă cântece doinite, la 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 la, la la numai de cioban știute, la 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 la. Din fluier și din guriță, la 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 la, să lauda lui Băciță, la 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 la. Să urce și ea la stână, la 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 la, și să cânte împreună, la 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 la. Doine mândre și giene, la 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 la, la la după datini vai de iene, la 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 la. Învârtite și giene, la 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 la, la la după datini vai de iene, la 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 la. Suie bacea lui cu drag, la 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 la, prin păduri de braș și fag, la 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 la. Pe cărările din munte, la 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 la, numai de ei doi știute, la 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 la. Prin poienile cu flori, la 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 la, la la să cânte cu drag și dor, la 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 la. Sus în munte la izvoare, la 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 la, la la păzind
în turma de mioare. La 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 la. Avem un telefon. Alo, bună ziua! Alo? Alo, bună ziua! Alo, bună ziua! Vă ascultăm? Mă auziți? Da, da. auzim. Așa. Vreau nepotelul meu să vorbească cu dânsele. Hai. Alo, bună ziua! Vreau să o dedicată pentru nasa mea Nicoleta, pentru de la Ocnele Mari, pentru bunicul meu Nicolae, pentru tatăl meu Nicolae. Eu sunt Tonic. Și pe mine tu Nicolae mă cheamă. La mulți ani, să fii sănătos! Să fii sănătos. Mulțumesc, mulțumim. Cu drag. La revedere, mulțumim frumos de telefon. A venit moșul? Moș Nicolae? La doamna încă a venit, care și unul... Mulțumesc, moșulică, și anul ăsta au fost darnic cu mine, da, într-adevăr au venit și au venit cu... Chiar nu mă așteptam să vină, dar au venit Cu ce? cu sumă mare de bani. Serios? Ia uite ce cuminte a fost. Adică a fost cuminte tot anul. Mulțumesc mătușii mele, Eva Toinea, că Vede și mi-a a fost foarte darnică. să nu ia. Dar e foarte simpatică, are și un cadou. Păi, După anul nou. dacă până la Crăciun o să fii cu minte, până de nașterea Domnului, poate cadoul ăsta să mărește și... Mi-a mai adus și altceva. Asta a O fost... bută mai mare. Nu, mi-a adus dulci, mi-a adus haine, dar asta a fost pe lângă. Deci Asta a fost așa o atenționare. A vrut să mă nu? sperie. Trebuie să înveți bine, că după câte am înțeles vrei să dai la facultate la Sibiu, nu? Nu. Eu așa știu că vrei să dai la facultate la Sibiu. Aveam prin plan, prin gând așa să dau. Sau vrei să te măriți? Nu. Cred că mai avem un telefon. Alo, bună ziua! Alo, Bună ziua! alo, Bună ziua! alo, bună ziua! Bună ziua, vă Ziua. auzim. Vă rugăm să aveți și noi dedicație pentru Cernișoara Vâlcea. Da? Vă ascultăm! Vă ascultăm cu mare drag. Vreau și eu pentru tăticul meu, George Tosună, un cântec cu pensionarii. O să fie! Mulțumim! Și noi vă mulțumim de Mulțumim, multă sănătate! Doamne ajută! La revedere! Aveți o asemenea melodie? Nu, Ilie. Nici poporul cu televizorul, să-ți fie rușine. Ba da, uite, să-ți arăt că știu. Vreau să cânt o melodie. Putem cânta și live? Păi, O pot provoca și pe Aha, Anca. Hai să vedem dacă repede că avem un scoți telefon. un as din mânecă acum. Hai să lăsăm Cu să vorbim cu pensionarii. televizorul și după. Alo, bună ziua! Alo, Bună să trăiți. ziua! Sunt Nicu de la Orlă. Vă ascultăm! Aș vrea să fac și o dedicație pentru Nică Turbăceanu de la Baia de Fier, al mai tare patron, care are vreo 900 de oi. Cioban adevărat. Da. Și aș vrea să-i fac și o dedicație astăzi și ziua să-i fac eu ca să nu-mi facă el, că nu-mi făcut până la ora asta. Și aș vrea o melodie ciobănească cu dumneavoastră. Poate cântăm. Și pentru tatăl meu, pentru țâcă. La mulți ani, Doamne ajută la toată lumea. Vă mulțumesc, să trăiți. Mulțumim frumos de telefon, la revedere. Colegii mei îmi vorbesc în cască și eu nu înțeleg că eu ceea ce spun ei mi vine să pronunț. Da, și mai avem o dedicație pentru colegul nostru, domnul Nicu Vitomireanu. La mulți ani să fie sănătos și să-l țină Dumnezeu tot așa haios, cu... Cum ne veștilește pe noi, tot Bineînțeles. Pentru domnul acela care o zis, de la Cernișoara, timpul. Da, parcă da, bineînțeles. cântăm o piesă care îi dragă și lui Anca. Tinerețe trecătoare, mult mi-ai fost amăgitoare. M-am gândit că stai cu mine și o să trăiesc mult și bine. Tinereță dulce, te rog nu te duce, dau toată averea, dar nu-mi lua puterea.
Tinerețe, eu te vreau, de vrei bani spunem că-ți dau, mă. Îți dau tot ce-am strâns o viață, să mă întinerești la față. Tinerețe dulce, te rog nu te duce, dau toată averea, dar nu-mi lua puterea. Mulțumesc! Frumos. Mai avem un telefon. Da. Alo, bună ziua! Alo? Bună ziua! Bună ziua! Aș și eu o dedicație pentru Alin Nicolae, Ion Pasip, Basarabia. La mulți ani! Mulțumesc! Mulțumim frumos de telefon. Nu trebuie să râdeți. Are emoții? Da. Cred că avem... De emoții râd. Acum o să urmați dumneavoastră să ne mai cântați două melodii. Cum să nu? Îmi plac foarte mult melodiile. Și am Cui mai nu-i spus- place? Frumoasă e. Știi proverbul la ce-i frumos și lui Dumnezeu îi place. Bineînțeles că... I-am spus că Și de am, asta am dat telefoane. 4 melodii, priceazna și 3 le am pe telefon și le ascult. Și am și CD-ul și le ascult în mașină. Mulțumesc din suflet. Dar mai avem un telefon înainte, vă rog să nu vă ridicați. Alo, bună ziua! Alo? Bună ziua! Sunt o ascultătoare din Lilian Lucea, care am fost la Fântâna lui Miuță în nenumărate rânduri. Da. Și vreau și eu ca să cânt un cântec cu unirea. Pentru că, pe 1 decembrie, nepoțelul meu a împlinit frumoasa vârstă de 13 ani. Este La mulți ani să vă născut cu trăiască. unirea. La mulți ani! Și îi dedic un cântec și pentru nepoțica mea, care este în Sibiu și aștept o strănepoțică. Oh, ce frumos! Vină Da. sănătoasă! Nepoței mei cei dragi, am trei flori de liliac, 2 bujori și o garochiță, 2 nepoți și o nepoțică. Să vă trăiască! Pentru familia mea, pentru fata mea, Bădescu Elena și ginerele meu, Bădescu Ion, și pentru cei trei nepoți și pentru soțul meu, Dumitru Liliac, care are vârsta de 8 de... Vreau să le dedic un cântec. Spuneți. Eu am fost domnul Miuță anul trecut, Așa. pe 1 februarie, și am recitat 2 cântece și am spus un monolog. Încă domnul Miuță mă cunoaște, că e pentru a 3-a oară de când am fost în emisiunea lui domnul Miuță. La Fântâna lui Miuță, coborâi pe potecuță, încălțată în o pincuță, cu capul vidriță, să iau din findând lui Miuță. Miuță-i din Oteșani, din 2 fii de țărani. Am muncit cu spor în Oteșan pe ogor, alături de frugul lor. Și am să mai vreau să mă duc la România au talent, pentru că am multe povești. Și așa, i-am făcut și lui domnul primar de aici din Copăceni. Domnul primar Tironel este mic și mititel și este, precum se știe, cea mai tânără primărie. Are o soțioară frumușică, Mulțumim! doctoră și primăriță și acum e și mamică. Ai să trăiți și mai Doamne ajută, sănătate, mulțumim! multă sănătate și dumneavoastră. Doamne ajută! Mulțumim frumos, nu mai aveam timp, foarte multe telefoane și nu mai avem foarte multe melodii de cântat, mai ales că ați întârziat. Și mai ales trebuie să povestim aici despre una, despre alta, despre proiectele noastre de viitor. Anca vrea să devină din nou mămică, are surprize pentru Serios? noi, Aoleu. atât Mamă, muzicale cât și... Hai, Anca, spune! Nu da din casă! Nu, da. Intenționez să rămân mămică, să mai fac un copil, dar că mamă sunt deja, dar încă într-un an, 2 nu.
În schimb, proiecte muzicale... Sunt multe. Slavă Domnului, știu de proiectele tale, sunt foarte frumoase. O să ne cântați imediat, dar mai vorbim cu un telespectator. Alo, bună ziua! Alo, bună ziua! Bună ziua! Pe mine mă cheamă Nico Elena Denisa. Sunt din Babei. Da? Râmnicu Vâlcea. Da? Și vreau să-i fac o dedicație pentru vecinul meu, Gabriel. Rodica Mitreanu, hai vecine, bate cuiul. Opa! Dacă nu îmi faceți dedicația, nu mai sun. Păi, dar noi nu putem să o aducem pe Rodica Mitreanu acum să vă cânte, doar cu invitații mei. Da, am înțeles. Dacă vreți cu Ilie Dură sau cu Anca Mărgineanu, cu tot dragul. Da, mulțumesc. Și noi vă mulțumim, la revedere! Ce m-am speriat! Oamenii sunt la distracție, se distrează și azi e zi de sărbătoare și normal. Dar nu trebuie să întrecem măsura. Exact. Haideți acum să ne cântați două melodii. Cât drag. Nu ziceți cam frumos ai că eu să răscam. Mai în față. Și-a de dorul tare supărat. Nimeni nu-l primește în casă, în o gradă nu-l mai lasă, în o gradă nu-l mai lasă dor. Nimeni nu-l primește în casă, în o gradă nu-l mai lasă, în o gradă nu-l mai lasă dor. O vint pe la mine încă o dată și-am tras iute zăvorul la poartă. Am pus lacăt la grădină, nici pe acolo să nu vină, nici pe acolo să nu vină dor. Am pus lacăt la grădină, nici pe acolo să nu vină, nici pe acolo să nu vină dor. Dor ca el de mic am tot avut și nu l-a vrut nimeni împrumut. Am dat pomeni la vecine să nu stea prea mult la mine, să nu stea prea mult la mine dor. Am dat pomeni la vecine să nu stea prea mult la mine, să nu stea prea mult la mine dor. Că dorul dacă-n brață te ia, tihna pleacă de la casa ta. Nici la somn nu ai hodină, numai suspin la inimă, numai suspin la inimă dor. Nici la somn nu ai hodină, numai suspin la inimă, numai suspin la inimă dor.
purtat dor după badeal meu. Și din zori în seară mi-a fost greu. Dorul l-am trimis în lume, singurel mult nu rămâne, singurel mult nu rămâne dor. Va găsi vreun om la vie ce-l așteaptă să nu știe, ce-l așteaptă să nu știe dor. Cântă dorul meu, bădiță, el te poartă pe uliță și te aduce seara toată. La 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 la, pe la mine, pe la poartă. La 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 la. Gândește, bate la mine, numai să nu afle nimeni, că oricine ar afla, la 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 la, tare rău te-ar judeca, la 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 la. Numai luna te înțelege, vede multe și n-alege, multe știe, dar nu spune, la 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 la, și de-o întreabă atâta lume, la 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 la. Cântă bate dorul meu, să știe luna mereu, că dorul ce ți l-am dat, la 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 la, nu găsești altul prin sat, la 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 la. Seara când vreau să mă culc, mi se zbate ochiul stâng, după vreme și cel drept, la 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 la, parcă ar zice că te aștept, la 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 la. Dar inima nu mai vrea, la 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 la, să-ți mai poarte grija ta, la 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 la. Foarte frumoasă această melodie ultimă. Mulțumesc. Cântă dorul meu, bădiță. Da, s-a născut din dor. Mai avem un telefon înainte. A sunat un domn și a rămas alături de noi. Alo, bună ziua! A închis domnul, nu este nicio problemă. Dragii mei, dacă vreți să sunați, puteți să sunați, dar să vorbiți despre invitații mei, să nu sunați să spuneți că vreți alte melodii cu alți invitați. Dacă vă place de ei, puteți să le cereți lor melodiile, nu la altcineva. Da? Pentru că ei sunt alături de noi. Sunt convinsă că vă place de Ilie și de Anca, de asta i-am și adus. Mulțumim. Vroiam să te întreb de când o cunoști pe Anca? Vai. Și cum v-ați cunoscut? Nici nu mai știm Nici de nu mai când ne știm. cunoaștem, de mult. Ba da, eu mi-aduc aminte. Terminând liceul teologic aici la... seminarul teologic aici la Vâlcea, m-am dus la facultate la Sibiu. Am început și eu să cânt atunci și la o filmare, nu știu ce, cum sunt eu mai nebun așa, jucam pe lângă Anca și din vorbă în vorbă, că așa te împrietenești cu toți colegii și așa ți-i legătura cu toți, pentru că fiecare dintre noi avem trăirile noastre, fiecare dintre noi avem supărările noastre, fiecare dintre noi avem câte ceva anume. Mie îmi place la Anca că simte muzica, știe ce vrea, m-a simțit pe mine ca om, mi-a dat sfaturile cele mai frumoase, din suflet pentru suflet. E o persoană la care, nu că acum e în fața mea și vreau să o laud, de fiecare dată am spus și pe alte posturi de televiziune, de fiecare dată când am avut nevoie de ceva și am
am cerut ajutorul a fost Anca Mărginean, și financiar, și sufletește, și e sora mea mai mare. Ea a cântat și la nunta surorii mele, Andreea. Au avut Ai surori? Da, 2. Îți salut familia cu mare drag și îmi pare rău că n-am mai ajuns pe la ei, dar cu următoarea ocazie promit să le fac o vizită. Eu când mă duc la Sibiu, scuză-mă, când mă duc la Sibiu, mă duc la Anca Mărgineanca la mine acasă, pentru că e sora mea mai mare. Când am nevoie de ceva, îi spun: Anca, ce părere ai? Și să mai dau și din casă, eu lucru de vreo 2 ani de zile la un album de muzică populară, care în curând va apărea. Iar Anca Mărginean e prima persoană care, atunci când aștern eu trăirile mele pe o coală, prima e Anca Mărginean. Ce părere ai? Și zice: îmi place, nu mai e de conectat la unele lucruri. Foarte frumos, avem o legătură foarte frumoasă. Cuvintele. Da, avem o legătură frumoasă și să dea Dumnezeu să fim buni prieteni până la nesfârșit. Așa va fi. Cred că mai avem un telefon. Alo, bună ziua! Alo? Alo! Bună ziua! Alo! Bună ziua! Bună ziua, să trăiți! Mulțumim! Doamne ajută! Aș vrea și eu dedicat pentru Sfântul Nicolae. Toată emisiunea să fie pentru toți cei care poartă numele Sfântului Nicolae. De la Tetoiu vă deranjează. Nu ne deranjați. Așa. Deci de la Popa Emil, o dedicație Popa Nicolae de la Vâlcea. Și pentru Râmuliță. Desigur, Pe cu ziua. mare drag. De la Romanești. Desigur. O dedicație de Sfântul Nicolae. Ce vreți să cântați? Toată emisiunea să fie. Mulțumim! Da. Bun. Mulțumim frumos de telefon, la revedere. Hai să mai cânti 2 melodii. Cu drag, pentru toată lumea care ne privesc și pentru toți cei care ne urmăresc și le place ceea ce facem noi. Și pentru noi. Bineînțeles. Bate vânt peste nedei, măi, la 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 la. Trecutură mea de oi, mă, la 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 la. Trecutură mea de oi, la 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 la. Și mă duc pe lotru iară, la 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 la. Pe unde am fost astă vară, la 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 la. Și-am să cânt și-am să doinesc, măi, la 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 la. Cântec mândru ciobănesc, la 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 la. Cântec mândru ciobănesc, la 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 la. Și-am să cânt pe vârf de munte, la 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 la. Păscând oile cornute, la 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 la. Și când oina din străbuni, la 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 la, învățată pe la stâni, la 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 la, învățată pe la stâni, la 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 la, învârtita și Giana, la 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 la, după cum a învățat mama, la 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 la. Așa-i obicei la noi, la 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 la. Să păzim cârduri de oi, la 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 la. Să păzim cârduri de oi, la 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 la. Și pe soare și pe nor, la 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 la. Până la vârful cu dor, la la la
la la la la la la. Și pe soare și pe nor, măi, la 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 la. Și cântăm doina de dor, măi, la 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 la. Mândruță de la Novaci, măi, mândruță, măi, cu dragostea cum te împaci, măi, mândruță, măi, că mi-e vremea de însurat, măi, mândruță, măi, și-ți e de măritat, măi, mândruță, măi. Ești mândruță, ești mândruță, ești mândruță, la portiță, ești mândruță, ești. Să-i dai lunii ca guriță, ești mândruță, ești. Să-i dai lunii ca guriță, ești mândruță, ești. Spune mândră poți, nu poți, măi, mândruță, măi, cu vorba să nu mă porți, măi, mândruță, măi, pe la tine, pe la porți, măi, mândruță, măi, să mă latre câinii toți, măi, mândruță, măi. Ești mândruță, ești mândruță, ești mândruță, la portiță, ești mândruță, ești. Să-i dai lunii ca guriță, ești mândruță, ești. Să-i dai lunii ca guriță, ești mândruță, ești. Firi ai tu să fii de dor, măi, dorule, dor, că te-ai pus să mă omori, măi, dorule, măi, că te-ai pus așa de bine, măi, dorule, dor, să mă faci bătrân din june, măi, dorule, dor. Ești mândruță, ești mândruță, ești mândruță, la portiță, ești mândruță, ești. Să-i dai lunii ca guriță, ești mândruță, ești. Să-i dai lunii ca guriță, ești mândruță, ești. Ești mândruță, ești mândruță, ești mândruță, la portiță, ești mândruță, ești. Să-i dai lunii ca guriță, ești mândruță, ești. Să-i dai lunii ca guriță, ești mândruță, ești. Mai am de dat o dedicație din partea colegului nostru, Don Pedro, pentru prietenul său, Nicu Gmerguș Marinescu. Da? Am zis corect? Gherguș. Acolo am văzut, mă. Eu vreau la mulți ani multă sănătate și multă fericire. Cred că mai avem un telefon pe fir. A rămas în timp ce cântați. Cum să nu? Alo? Uite, pentru mama mea. Este o fetiță. Te rugăm să mai spui încă o dată. Nu te-am auzit. Nu știu. Si. Vrei să vorbiți cu noi? Si, eu cheamă Nicoleta. O cheamă Nicoleta. Așa. La mulți ani. Cu Vârcea și ziua ei. E ziua ei și o cheamă Nicoleta. Mama mea. Să fii sănătoasă și tu și Nicoleta. Are... Tu te cheamă? Nicoleta. Așa și tu ai... Orice melodie. Orice melodie. Cu drag. Cu drag pentru tine. Mulțumim frumos de telefon. Am 5 ani. Cum? Are 5 ani. Are mami, tu tati, vrea o melodie. Da, toate melodiile. Toată emisiunea să fie pentru tine și pentru mami. Mulțumim frumos de telefon. La revedere. Mai sunt vreo câteva minute. Bine, o să ne mai cântați, că așa am zis, că dacă ați venit, mai ales n-a fost deloc la noi la emisiune. Sper că v-a plăcut, noi vă mai așteptăm. Foarte mult. Anul ăsta nu cred că mai puteți veni, de la anul
Cu mare drag, de câte ori se poate. Promitem că atât eu cât și Anca, obligat, forțat, va veni, pentru că eu vreau să-mi lansez CD-ul de muzică populară aici la tine. Serios? Bineînțeles. Să facem așa o emisiune foarte frumoasă, să umplem platoul de mulți alți colegi de-ai noștri de muzică populară și sigur și ea va veni cu noile ei proiecte, pentru că are niște melodii Asta foarte când frumoase. va fi? În viitorul apropiat. Nu mai spunem o anumită perioadă, pentru că nu e bine. Păi, știți că dacă spuneți la mine, așa trebuie să și faceți. Februarie, martie, aprilie, mai, iunie. Promisiunea e făcută, vedem. Primăvara. Să ajute Dumnezeu să termini, Ilie. Da. În februarie Și tu? de ziua mea. Pe cât ești tu? Pe 27. Eu sunt pe 19. Serios? Deci facem împreună. Da. Eu era chiar să pic pe 29 februarie. Știi că am picat atunci în 2000 și atunci era 29 și făceam ziua din 4 patroane. Era super nasol. Ba da, de ce? Foarte bine că erai veșnic tânără. Acum câți ani avea? Acum stai așa, Se calcula, exact. Un an, 2, 3, 4. Făceam 4 ani. 4 ani. Nu. Numai bine, trebuia să vină moșul și mai încărcat la tine. Pentru că... Pentru că eram mai micuță și la Mario, presupun că au venit multe daruri, nu? Da. Că eram micuță, așa venea și la tot mine. are cadouri. Și la bunici, și de la Racovița, de la Sibiu, la Tușica. Și am primit un mesaj, Radu Condurache, este și ziua lui pentru că și pe el îl cheamă Nicolae. La mulți ani. La mulți ani, să fie sănătos. Așa, toată emisiunea de astăzi să fie în special pentru ei și pentru familia lui. Mai aveți să mai cântați 2 melodii? Da, cu drag. Cine în lume nu iubește, mai iute îmbătrânește și trec zilele cu nor, dacă n-are niciun dor. Și trec zilele cu nor, dacă n-are niciun dor. În ce codru să mă ascund, dragoste nu-l mai ajung. Care deal să-l trec de dungă, dragul să nu mă ajungă. Care deal să-l trec de dungă, dragul să nu mă ajungă. Zece vieți dacă aș trăi, de dor nu m-aș lecui. Ca în patimă l-ai iubit, din zor până n-a sfințit. Ca în patimă l-ai iubit, din zor până n-a sfințit. Îmi place câmpul cu flori, dragostea ce-mi dă fiori. Mi drag cerul înstelat, dragostea pe înserat. Mi drag cerul înstelat, dragostea pe înserat. Bine, Anca! Hai! Ce nu-ți place, unde ești? Cine mi te-a supărat, de ești pusă pe plecat? Viață, unde te grăbești? Ce nu-ți place, unde ești? Cine mi te-a supărat, de ești pusă pe plecat? Cum trece floarea de soc, te gați viață, lasă-o rog. Nu te plâng, nu te jelesc,
și cât pot mă înveselesc viața. Cum trece floarea de soc, te gați viață la soroc. Nu te plâng, nu te jelesc și cât pot mă înveselesc viața. Bine și mă rogi să fiu cu tine, tânără ca să mă duc, chiar de nu știu cât apuc. Îmi zici că mergi la mai bine și mă rogi să fiu cu tine, tânără ca să mă duc, chiar de nu știu cât apuc. Cum trece floarea de soc, te gați viață la soroc. Nu te plâng, nu te jelesc și cât pot mă înveselesc viața. Cum trece floarea de soc, te gați viață la soroc. Nu te plâng, nu te jelesc și cât pot mă înveselesc viața. Și toate dorurile, am stelele cerului și buzele badiului. Aici mi scărările și toate dorurile, am stelele cerului și buzele badiului. Cum trece floarea de soc, te gați viață la soroc. Nu te plâng, nu te jelesc și cât pot mă înveselesc viața. Cum trece floarea de soc, te gați viață la soroc. Nu te plâng, nu te jelesc și cât pot mă înveselesc viața. Stau, glasul meu lumii să-l dau, să-mi doinească sufletul, să dau lumii cântecul. Viață, du-te, eu mai stau, glasul meu lumii să-l dau, să-mi doinească sufletul, să dau lumii cântecul. Cum trece floarea de soc, te gați viață la soroc. Nu te plâng, nu te jelesc și cât pot mă înveselesc viața. Cum trece floarea de soc, te gați viață la soroc. Nu te plâng, nu te jelesc și cât pot mă înveselesc viața. Ați încheiat cu o melodie foarte frumoasă. Mulțumesc! Sper că v-a plăcut astăzi la emisiune. Foarte Noi vă mult. mai așteptăm. Cu mare Am trecut drag. ca repede cele 2 ore. Așa e, nici n-am simțit. Mai ales că am venit eu. Da. Mai ales ultima oră nici nu mai zic. A trecut așa, acum, fix acum, fără 10. Da. Serios vorbesc. Nu mint. Asta este. Ce frumos să Deci. duce repede. Timpul este cel mai Am fost mare... împreună și că Eu vă mai aștept. Să știți. și telespectatorii au fost alături de noi. Sper că v-a plăcut la emisiune. Foarte mult și revin de fiecare dată cu drag. Mai aveam de dat o dedicație pentru prietena noastră, a fost duminica trecută, Violeta Constantin, o cheamă și Nicoleta. Îi spune la mulți ani, multă La mulți sănătate La și mulți ani. astăzi împlinește și o frumoasă vârstă.
Oh, ce frumos! Dar și pentru Bela, cred că ne urmărește. Ea se uită în fiecare duminică la noi. Este o telespectatoare fidelă și tot o prietenă. Pentru toată lumea, cei care poartă, n-am apucat să zic, să spun acum și eu și Anca, la mulți ani tuturor celor care purtați numele Sfântului Ierarh Nicolae, să vă dea Dumnezeu multă sănătate și să vă călăuzească pașii spre tot ce mai bun și mai de folos spre mântuirea sufletului. Să aibă toată lumea, toți românii, sărbători frumoase. Da. Facem și încheierea, nu? Da, da. Să aibă toată lumea sărbători frumoase și să fie așa, pe placul tuturor. Nu, ce-mi doresc mie să le dea Dumnezeu la toți. Adică Și sănătatea. apropo, nu ne mai vedem până de sărbători, vă urez de acum sărbători fericite. Mulțumim la fel și tuturor telespectatorilor se găsească alături de cei dragi și cu liniște sufletească. Asta e cel mai important. Îți mulțumesc, domn Petrică, că și astăzi ai fost prezent, da? Mulțumim! Dar și colegului nostru Raul, dar și sponsorul emisiunii Club Stefani. Până duminica viitoare să ne auzim numai de bine, să mări și în relare de seară, dar și în cursul acestei săptămâni, iar în final o să vă cânt eu, după cum v-am promis, Nicolae Ălaiș pentru toți sărbătoriții de astăzi. La mulți ani, Doamne ajută! Dar știi că moare. Înzuliță, iarbă mare, eu cunosc pe unul care în pungă strânge parale și ne-a dat, dar știi că moare. Nicolae, ăla ești, că numai la bani gândești. Ibofnica o să ai când ai învățat să dai. Nicolae, ăla ești, că numai la bani gândești. Ibofnica o să ai când ai învățat să dai. Vremea-i trece, se duc anii, el tot își numără banii. Uite așa îmbătrânit și de mândre ocolit. Vremea-i trece, se duc anii, el tot își numără banii. Uite așa îmbătrânit și de mândre ocolit. Nicolae, ăla ești, că numai la bani gândești. Ibofnica o să ai când ai învățat să dai. Nicolae, ăla ești, că numai la bani gândești. Ibofnica o să ai când ai învățat să dai. El nu dă nici cu împrumut, dar nici mândre n-a avut. Mândrele cum să nu fugă, că-i stă gândul doar la pungă. El nu dă nici cu împrumut, dar nici mândre n-a avut. Mândrele cum să nu fugă, că-i stă gândul doar la pungă. Nicolae, ăla ești, că numai la bani gândești. Ibofnica o să ai când ai învățat să dai. Nicolae, ăla ești, că numai la bani gândești. Ibofnica o să ai când ai învățat să dai. Mulți ar place să iubească, dar bani să nu cheltuiască. Decât
să dea o para, mai bine rămâne așa. Mulți ar place să iubească, dar bani să nu cheltuiască, decât să dea o para, mai bine rămâne așa. Nicolae, ăla ești, că numai la bani gândești. Ibofnica o să ai când ai învățat să dai. Nicolae, ăla ești, că numai la bani gândești. Ibofnica o să ai când ai învățat să dai.